Bine v-am regăsit, dragii noștri, la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Astăzi, alături de noi, este Cati Călin, psiholog, formator în metoda ESPERE și vorbim despre un subiect, ca multe alte subiecte, de fapt, din portofoliul editurii Herald, cărțile din portofoliul editurii Herald, un subiect actual în contextul pandemiei. Care sunt efectele cyberbullying-ului, bullying-ul cibernetic, pornind de la o recomandare de carte pe care vă facem cu mare drag, Fenomenul Bullying, 8 strategii pentru a-i pune capăt, de Signe Whitson, o carte publicată în colecția Psihopractica a editurii Herald, pe care o puteți găsi pe site-ul editurii. Fenomenul Bullying. Cati, iată, de un an, o lună și două săptămâni, în cadrul unei emisiuni radio am calculat perioada de când am intrat în pandemie, copiii, ca și noi, cei care lucrăm de acasă, telemuncă, dar și cu atât mai mult copiii, au lecții online, sunt aproape în permanență conectați cu colegii sau cu prietenii pe rețele de socializare, le știm foarte bine, Twitter, TikTok, Instagram, Facebook și așa mai departe. Dincolo de partea de socializare, care este foarte firească și care ne lipsește mult în ultimul an, socializarea de fapt ne lipsește foarte mult, și apropierea fizică. Iată, în lipsa acestei apropieri fizice cu cei dragi, apelăm la tot felul de platforme, uite cum facem noi acum, Zoom, Skype și așa mai departe, ca să putem comunica și să transmitem mesajele noastre cititorilor. Iată. Dar copiii, ce fac copiii în condițiile în care există și acest pericol, din punct de vedere al tehnologiei, există acest pericol al bullying-ului cibernetic. Sunt mulți copii care au trecut, să spunem, de la umilința aceea fizică din curtea școlii, pe care eu unul cel puțin am trăit-o în copilăria mea, da? Umilința și jignirea și insultele și poate și uneori bătaia din curtea școlii, la un alt gen de abuz și de violență, abuz emoțional, abuz de limbaj, foarte multe umilințe la care sunt expuși copiii, da? De către, eu știu, colegi sau poate persoane chiar adulte, cu atât mai grav, da? Care se ascund în spatele unor conturi false, în spatele unor identități false. Exact. Mulțumesc, Sorin, pentru această invitație. Mi se pare extraordinar să putem vorbi și să atragem atenția asupra acestor efecte deosebite ale bullying-ului cibernetic, tocmai pentru că trăim trecerea aceasta vrând, nevrând, mai ales nevrând, în zona internetului și relațiilor virtuale, deci această comunicare la distanță, comunicare prin stil scris, comunicare nu față în față. Și aici am arătat lucrurile despre care vorbesc și că în metoda ESPERE vizualizez lucrurile despre care vorbesc, tocmai pentru a vedea și mai bine ce se întâmplă într-o astfel de situație în care, în rol de părinte, în rol de profesor, în rol de adult, cred că este esențial să putem să conștientizăm că, iată, dacă aici este un copil, are niște relații mai mult sau mai puțin strânse cu colegi, cu prieteni, cu cunoscuți, cu prietenii prietenilor, care în zona virtuală sunt și acestea niște relații, într-adevăr, foarte diferite decât cele față în față. Și exact așa cum este și în față în față, exact așa cum spuneai, cum se întâmpla la școală, cu mare frecvență, cum se întâmplă în parc, poate, și în zona virtuală pot să vină, important este să conștientizez că oricare ar fi relația, oricât de apropiată este, pot să vină mesaje pozitive către mine și cu aceasta îmi crește energia, sau pot să vină mesaje toxice de la un prieten, de la o prietenă, iată, vine un mesaj toxic, iată, am pus aici ca un fel de șoarece,
care vine, ca de exemplu ceva comentariu legat de aspectul fizic sau un comentariu legat de capacitățile intelectuale ale cuiva sau tot felul de alte lucruri pentru a ieși în evidență, pot să vină din ce în ce mai multe sau mai mari, da? Poate să vină unul și mai mare de la un alt coleg, pot să fie de la mai mulți în același timp, pot să vină, Jacques Salomele numea, creatorul metodei Sperele, numea mesaje caca. Mesaje caca care pot să vină în orice fel de relație și problema este că efectele acestea sunt foarte importante. Ori, dacă acesta este ce se întâmplă în interiorul meu, să zicem că această energie din interiorul acestui copil, în momentul în care vine sub, și sub toată această posibilitate de a nu înțelege corect sensul mesajului, pentru că comunicarea în scris e complet diferită de comunicarea față în față, ori un mesaj scris poate fi interpretat într-un anume mod și acest copil poate să dea un sens mesajului, ori energia, încrederea, cheful de viață, tot ce este în interiorul acestui copil, iată-le, să poată să fie afectate. Să poată să fie afectate și să poată să creeze în timp neîncredere în sine, iată încrederea în sine să fie cu adevărat din ce în ce mai scăzută, să scadă energia, să scadă cheful de viață sau chiar și imunitatea dacă apar multe astfel de probleme. Tocmai de aceea este extraordinar de important ca fiecare copil și adult să știe că nu e responsabil de ce se întâmplă în partea cealaltă a relației. Nu putem să-i legăm pe ceilalți la gură, nu putem să le luăm telefoanele sau să-i împiedicăm să mai scrie. În același timp, suntem responsabili de ceea ce facem cu ceea ce primim. Ori, cred că e important și copiii extraordinar de mici cu care am făcut ateliere și cu care am lucrat au putut să deosebească extraordinar de ce e un mesaj toxic și ce e un mesaj cadou. Ori, în rol de părinte, în rol de profesor, în rol de cel care îl sprijină, să pot să îi reamintesc și să-l invit să se asculte ce fel de mesaj este acesta și dacă se regăsește în el și dacă e ceva ce îi crește energia, ce îi crește încrederea, ce îi crește cheful de viață și imunitatea sau din potrivă le scade. Și atunci, nu pot să fac ceva la capătul celorlalți, dar pot să fac ceva la capătul meu și există posibilitatea să le scriu, dacă sunt mesaje primite, și să le arunc, pur și simplu, să le șterg, să le arunc la gunoi, să existe acest coș de gunoi relațional în care punem gunoaiele care se acumulează în relații, pentru că sunt vii și pot oricând să emită și lucruri care nu sunt sănătoase, ori fiecare e responsabil de igiena pe care o face în capătul său de relații și chiar copiii pot să facă acest lucru. Tocmai de aceea, esențial, în așa fel încât să se poată elibera. Și dacă unele dintre relații, așa cum am arătat-o pe aceasta, arată așa, sunt rupte, negre și foarte nodate, pot chiar să renunțe la acea relație, în măsura în care acolo vin doar mesaje toxice. Ori toate aceste lucruri pot fi făcute în această relație pe care o are părintele cu copilul. Să zicem că aici este o mamă, aici este fiica și cum anume comunicăm, cum anume păstrăm relația aceasta vie și cumva îi aducem la cunoștință copilului că există astfel de mesaje, că este extraordinar de important să știe că suntem acolo și putem auzi și asculta, să fim atenți la momentul în care vedem că nu mai are energie. Sunt semne care pot să spună asta, pentru că studiile arată copiii rare ori spun părinților că sunt ținta unui bullying electronic. Ajung să nu spună din teamă, din nu știu ce se întâmplă, pur și simplu nu conștientizează sau le e teamă de consecințe, faptul că noi suntem destul de reticenți în legătură cu tot ceea ce se întâmplă la nivel online. Și atunci, în măsura în care vedem că este afectată energia, că este ceva de neîncredere, nu mai vrea să intre la școala online, nu mai vrea să interacționeze sau se întâmplă lucruri chiar la nivel de boală, să pot să conștientizez că există posibilitatea să fi trăit ceva, să fi primit ceva, să fie ceva
care să-l preocupe și să pot să văd cum acționez. Fie că acționez eu pentru a-l proteja și în al doilea timp îl învăț pe copil să poată să facă față către astfel de situații. Deci sunt variante diferite în care pot să acționez și e nevoie să acționez. Chiar mă gândeam în timp ce te ascultam, când spuneai de consecințe, apropo de bullying-ul cibernetic, teama copilului de a spune ce i s-a întâmplat și pentru că automat apare sentimentul de autovinovățire, sentimentul de rușine, chiar de umilință față de părinte. Uite ce mi-a spus sau ce mi-a făcut sau ce poze sau cine știe ce poate să existe în mediul online, în mesajul toxic respectiv primit de la colegi. Dar apropo de repercusiuni și de consecințe, părintele să vină să spună de mâine îți închid contul de Facebook și să nu mai aibă posibilitatea să vorbească cu alți colegi. Deci există într-adevăr teama asta. Îmi plac în această carte câteva subcapitole micuțe, dar foarte bine scrise de către autoare Sydney Whitson. Un mesaj către părinți, ei sunt, ca să spunem așa, linia întâi. Pentru că cei de la școală, și mi-a plăcut treaba asta, mi-a plăcut bine, mi-a plăcut în sensul că mi s-a confirmat, dar nu am fost de acord cu ceea ce am auzit sau era citit. Faptul că dacă se întâmplă un incident în curtea școlii, bineînțeles, cadrele didactice trebuie să ia măsuri, da, și sunt direct responsabile. Ce se întâmplă în afara curții școlii, nu mai prive, da? Și nu mi se pare ok. Și iată că un cadru didactic vine și spune, bun, dar nu mă interesează ce se întâmplă, da? Că nu s-a întâmplat la școală sau în ora mea de curs online. Și într-adevăr, părinții sunt în prima linie, ca să spunem așa, în ceea ce înseamnă lupta împotriva bullying-ului cibernetic. Ocupați-vă în mod direct, ca o adresabilitate către părinți, ocupați-vă în mod direct de problema bullying-ului cibernetic. De ce este atât de grav bullying-ul cibernetic? Ce e nou problema bullying-ului? Provoacă tehnologia cruzime? Da, dacă nu este folosită cum trebuie sau suntem victimele unor agresiuni sau unui soi de hărțuire în mediul virtual, în mediul online, e, și chiar autora vine cu strategii pentru siguranța tehnologică, ce pot face specialiștii și părinții. Mențineți trăinicia relațiilor față în față. Și aici vorbește de interacțiunile dintre părinte și copil. Cât de important este copilul să aibă atât de multă încredere în părinte, încât să vină să-i spună, Cutărescu m-a agresat verbal sau a spus despre mine că sunt într-un anumit fel. Da? Și părinții să ia măsuri. Pentru că prima tendință a părinților, știi care este? Ai măi mamă, așa sunt copiii. Ei se ceartă, ei se împacă. Dar nu este exact, așa. Exact. Pentru că invit pe cei care ne urmăresc să fie atenți la felul natural în care reacționează atunci când copilul vine să spună ceva. Și pot să fie diverse tipuri de variante. Fie minimizarea incidentului, așa cum ai zis tu, lasă că nu e nimic, așa se întâmplă, ceea ce este perfect, poate fi perfect adevărat, în același timp să nu... lucrurile acestea sunt foarte sensibile. În sensul că nu avem de unde să știm ce fel de impact poate să aibă un mesaj la un copil. Pentru că, cred că știi și tu și îmi imaginez că sunt evocate și în carte efectele tragice de-a dreptul ale unor astfel de acțiuni, în care un părinte care s-a dat drept un coleg și a trimis niște mesaje de genul pe tine nimeni nu te place la școală, nimeni nu te suportă și cu un fond acasă, copilul a ajuns la suicid. Vorbim despre copii de, în special în zona preadolescenței, mai departe de 10 ani, în care nu putem să putem să vorbim despre un adevărat discernământ. Ori un astfel de mesaj ajuns și interiorizat poate să ducă la gesturi extraordinar de grave.
s-au întâmplat, se întâmplă destul de des și atunci în rolul nostru de părinte este esențial să putem să vedem cum anume exact întreținem o relație în care copilul se deschide și poate să spună lucruri fără să-l judecăm, pentru că dacă atunci când vine și spunem, a, pe sigur ai făcut tu vreo prostie și atunci îl acuzăm și noi și va înceta să ne mai spună dacă începem cu critici, păi ți-am spus eu că Facebook e o porcărie și așa. Pentru că deseori în momentul în care copilul vine și spune acest lucru, s-ar putea în interiorul nostru să se trezească o frică destul de mare și prin această frică să se manifeste ceva la nivel agresiv în relație cu copilul, în relație cu ceilalți. Ori cred că avem nevoie să știm că într-un astfel de moment scopul părintelui este să ofere disponibilitate și ascultare, iată, aceasta ar fi disponibilitate, ascultare către copil, scopul fiind care? Ca el însuși, încet, încet, să poată să facă față situației. Într-un prim moment, să conștientizeze că nu este un mesaj bun. Într-un al doilea moment, să se elibereze de el, să-l arunce, să-l scrie, să-l șteargă. Și cum anume să poată să se poziționeze în fața colegilor, prietenilor sau așa zici fanilor de pe diverse rețele de socializare. Pe de o parte. Pe de altă parte, ceea ce este grav în cyberbullying este partea că, din ce am observat și în ceea ce înseamnă relațiile cu adulții, această distanță și a nu fi față în față antrenează pe unii dintre oameni, fie că sunt copii, fie că sunt adulți, în un mod de adresare de violență verbală de un nivel extraordinar de înalt. Și o vedem pe conturile de Facebook ale adulților, de exemplu, se întâmplă și la copii în același fel. Ori, și acest lucru, pe de o parte, antrenează efectul de turmă. Dacă văd că sunt și începem să-l înjurăm pe X, continuăm și noi să-l înjurăm pe X. Ori, ce fel de pretenții putem să avem de la copiii noștri când facem asta și văd că e ceva extrem de proliferat în mediul online. Deci, grija cu atât mai mare, pentru că probabilitatea de violență fizică este cu atât, violență verbală, nu fizică, este cu atât mai mare. Probabilitatea este de autoviolență, în măsura în care nu știu că acest lucru nu e în regulă. Deci aceasta pe de o parte. Pe de altă parte, există și tot acest conturi false, exact adulți care se dau drept copii, această parte de proliferare, în sensul că în măsura în care se întâmplă în clasă, să zicem copil sau în curtea școlii, pleacă acasă, se detașează într-un fel. Cumva, apropo de amprenta electronică pe care o are, aceste lucruri se propagă foarte repede, sunt greu de gestionat unde ajung și cum anume sunt interpretate. Ori, comunicarea față în față e defavorizat, cât mai puțin astfel de comunicare, deși proliferează extraordinar de mult în rândul copiilor, și a ști că acest lucru nu este în regulă și că pot fi luate măsuri. Pot fi luate măsuri și de către părinți și de către alți adulți care pot să gestioneze acest mediu și copilul însuși să poată să știe că așa ceva este inadecvat, are legătură cu ceea ce vine de la celălalt în același timp, este responsabil să păstreze curățenie aici și să se elibereze, dacă vin mesaje de acest gen, să se elibereze și să nu contribuie în același fel. Adică, cred că este vorba despre educația pe care părintele e necesar să o dea unui copil care are acces la internet, la libertatea internetului, pentru că vorbim despre acces la tot felul de materiale nepotrivite și atunci tocmai de aceea este important să existe o balanță între implicarea părintelui, suficient de multă independență, în același timp o comunicare bună și deschisă, către a invita la comportamente pozitive ale propriului meu copil și a-l învăța pe el cum este atunci când le primește. Dragii noștri, am vorbit astăzi despre bullying și cu precădere despre cyberbullying sau bullying-ul cibernetic. Care sunt efectele, să spunem, sau consecințele dăunătoare ale
folosirii în exces, am putea spune, ale rețelelor de socializare și de asemenea faptul că putem să întâlnim acolo tot felul de persoane care, nu știu, copii sau chiar adulți, așa cum spunea și Cati Călin, sub conturi false sau sub identități false pentru a-și proteja cumva anonimatul. Trebuie să fim foarte atenți și îmi place foarte mult în carte un exemplu atât de frumos spus de Signe Whitson, așa, tot mesaj către părinți, așa cum nu-ți lași copilul noaptea să hoinărească pe străzi, da? De ce l-ai lăsa să navigheze, de exemplu, pe internet, aiurea, pe rețele de socializare? Pentru că te gândești doar la siguranța fizică, da? Nu îi se poate, e în casă, nu îi se poate întâmpla nimic rău. Dar pe lângă violența fizică, iată cât de multe forme de violență și de abuz există și mai ales cât de grave sunt în rândul copiilor când vorbim despre abuzul emoțional, abuzul de limbaj, etichetările mai ales, insultele venite din partea colegilor sau din partea prietenilor. Mulțumim foarte mult, Cati Călin, pentru prezența la această ediție a emisiunii Cărți deschise pentru minți deschise. Noi ne dăm întâlnire data viitoare la un nou episod. Vă mulțumim și dumneavoastră că ați fost alături de noi. Până atunci, aveți o zi frumoasă în continuare și lectură plăcută. La revedere, numai bine!